Mi-a fătat una, mi-a făcut-o mea. O mai las, o mai lindă o țiră, cionțonel, el e cionțonel, cățelul meu dă întâlni. Am făcut și o pereche de saj de porumb, i-am pus pe măgăriață, măgăriață e știată, la un an, uite, duce de saj de n-am treabă. Hei! Dă-te rot! Puică! Mai e și capre de pus și acum începe și caprița, fete. Puicuța! Puica mic! Dă-te roat! Hei! Le lasă mai roade pe aici, uite crac. Am mâncat porumb destul, s-a săturat. Vrea să mai ciugule verdea, să mă magea pădurii. Ai.